La mulți ani tuturor persoanelor de etnie romă, atât din țară cât și de peste hotare. Prin celebrarea la nivel mondial a zilei de 8 aprilie, suntem mai aproape unul de celălalt, având cu toții un obiectiv comun, acela de a prețui valorile noastre comune și de a ne bucura de cultura pe care am moștenit-o de la predecesorii noștri. Vrem să împărtășim din valorile noastre cu ceilalți și să arătăm lumii întregi că istoria noastră nu trebuie uitată, iar cultura pe care o avem nu trebuie să se piardă. Vrem să ne facem auziți, astăzi, mai mult decât oricând. Vrem să fim înțeleși și apreciați. Ziua Internațională a Romilor este un prilej excelent pentru a ne afirma și pentru a arăta lumii că uniți suntem mai puternici. La mulți ani romilor de pretutindeni, multă sănătate și voie bună, alături de familie, prieteni și de toți cei dragi vouă! Bun găsit la o nouă ediție din Viața Romilor! Budberșa angle le spunem tuturor romilor din țara noastră, dar și celor de peste hotare, la mulți ani cu ocazia Zilei Internaționale a Romilor, eveniment celebrat și la nivel oficial în țara noastră. V-am pregătit o ediție specială cu informații despre istoricul acestei zile, cu urări de la mulți ani și muzică de petrecere. Nu uităm nici de evenimentele cele mai importante care au avut loc săptămâna aceasta și care vizează Ziua Internațională a Romilor. Debutul celebrării zilei de 8 aprilie a avut loc la Palatul Parlamentului alături de senatoarea Alina Gorghiu. Actrița Zita Moldovan, dar și alți artiști și meșteșugari romi au fost aplaudați în cadrul unei expoziții dedicate culturii și tradițiilor rome. La inițiativa deputatului Cătălin Manea, un grup de copii meritoși au fost invitați să petreacă o zi în Parlamentul României, fiind totodată lăudați și premiați pentru performanțele lor școlare. Filiala Partidei Romilor Sector 5 a deschis un nou sediu în mijlocul comunității de romi din Ferentari. La eveniment a fost prezent și Nicolae Păun, președintele Partidei Romilor, care a promis să rezolve cât mai multe dintre problemele cu care se confruntă comunitatea. Emisiunea din Viața Romilor începe acum! Astăzi sărbătorim Ziua Internațională a Romilor. Recunoscută nu doar peste hotare ca zi oficială, ci și în țara noastră, data de 8 aprilie este dedicată celei mai mari minorități etnice din Europa, minoritatea romă. Dacă la nivel mondial ziua a fost recunoscută încă din anul 1971, în România 8 aprilie a devenit sărbătoarea etniei romilor din România prin legea 66/2006, la inițiativa fostului deputat Nicolae Păun, președintele Asociației Partida Romilor Pro Europa. În pofida numărului mare de persoane de etnie romă din Europa, estimat ca fiind între 10 și 12 milioane de cetățeni, comunitățile s-au confruntat de-a lungul timpului și încă au de a face cu provocări sociale uriașe, dar și cu numeroase prejudecăți. Pentru ca toate acestea să poată fi depășite, avem datoria de a-i cunoaște și de a-i înțelege pe cei de lângă noi, motiv pentru care etnicii romi sunt cei pe care îi sărbătorim astăzi, pe 8 aprilie. Deși migratori, romii au reușit să-și păstreze identitatea culturală indiferent de zona geografică pe care au parcurs-o și în care au rămas pentru o perioadă mai lungă sau mai scurtă de timp. Au împrumutat însă câte ceva din fiecare cultură și civilizație pe care au întâlnit-o, de la cea originară indiană, la cea persană, greacă sau slavă. Prezența romilor în Europa a fost pentru prima dată documentată acum mai bine de 900 de ani, aceștia stabilindu-se cu precădere în regiunea centrală și de sud-est. Dincolo de rădăcinile lor străvechi, nici până astăzi deslușite de istorici, romii s-au remarcat de-a lungul istoriei prin stilul lor de viață dinamic și nestatornic, adesea aflat în contradicție cu principiile și regulile impuse de societate. Popor nomad, cu un spirit poate prea liber pentru a fi acceptat și înțeles de populațiile sedentare, pasionați de muzică și dans, în strânsă legătură cu natura, romii nu s-au lăsat niciodată pe deplin asimilați, păstrându-și până în zilele noastre caracteristicile culturale, limba, meșteșugurile și obiceiuri. Pe teritoriul țărilor române, istoria s-a arătat nefastă pentru romi, aceștia aflându-se sub robie încă de la primele atestări documentare ale prezenței lor în Valahia, în secolul al XIV-lea, în timpul domniei lui Dan I.
Cu libertăți încă și mai restrânse decât cele ale țăranilor iobagi, romii erau dependenți de proprietari, boieri, biserică sau domni, putând fi vânduți sau schimbați asemenea bunurilor mobile. Abia în secolul al XIX-lea, romilor le este recunoscută demnitatea și libertatea, odată cu adoptarea legiuirii pentru emanciparea romilor la 20 februarie 1856. Romii de pe teritoriul țării noastre au cunoscut un scurt reviriment în perioada interbelică, atunci când elita romă, formată din oameni politici, intelectuali, artiști și jurnaliști, au reușit să se organizeze și să formeze o primă mișcare a promovării culturii și activismului rom din România. Astfel, romii au devenit pentru prima oară în istoria lor activi politic, s-au făcut auziți în presa vremii și au purtat negocieri cu autoritățile statului pentru recunoașterea drepturilor acestora. Perioada interbelică a permis minorității rome să arate ce se poate face atunci când sistemul este unul care îi încurajează, nu invers. Progresul și recunoașterea socială a minorității rome au fost însă întrerupte, odată ce ideologiile de epurare rasială au câștigat teren în Europa. Politicile absurde ale guvernului Antonescu, chiar dacă nu au menționat în mod explicit exterminarea, așa cum se întâmpla în Germania nazistă, au condus la atrocități greu de imaginat, prin rele tratamente, moarte prin înfometare și dezumanizare, tortură psihică și fizică. Mulți dintre romi au fost ademeniți de promisiunea avuției și a obținerii de teren și case, pentru a fi de fapt aruncați cu miile în satele fantomă de lângă Bug. După deportarea în Transnistria a 25.000 de persoane de etnie romă, numai jumătate au reușit să se întoarcă în România, acolo unde au continuat să lupte cu foametea, sărăcia și deznădejdea. După Holocaustul romilor, numit și Samudaripen, a urmat un nou capitol dureros din istoria minorității rome, cel al asimilării forțate din timpul comunismului, romilor fiindu-le semnificativ diminuat accesul la educație și la posibilitățile de a se integra în societate și pe piața muncii. În timpul regimului comunist, s-a încercat ștergerea identității rome și dezrădăcinarea valorilor originare, pe lângă segregarea socială, abolirea dreptului de proprietate și munca forțată la care aceștia au fost supuși. Na, prendiam neske kanči. Kana ni jaste pušes lestut? Žaume lest. Ni tala. Hai so penezesk. Raja, a viljom vi me tute te dau duma tusa. Astăzi, de ziua romilor, încercăm să vă oferim o imagine cât mai clară și cuprinzătoare asupra minorității rome. Materialul nostru dedicat zilei de 8 aprilie are menirea de a pune în lumină cea mai mare minoritate etnică din Europa, concentrându-se asupra cetățenilor români de etnie romă. Așadar, continuăm să discutăm în minutele următoare despre ultimii 30 de ani, perioadă în care s-au produs schimbări semnificative pentru minoritatea romă și în care romii din România au cunoscut o îmbunătățire vizibilă a vieții lor. În prezent, minoritatea romă din România este reprezentată la nivel parlamentar de către deputatul Cătălin Manea, din partea Asociației Partida Romilor Pro-Europa, al cărei actual președinte este Nicolae Păun. Înființată în 1990 de către Ion Onoriu și Gheorghe Răducanu și numită inițial Societatea Romilor, actuala organizație reprezentativă a minorității rome în Parlamentul României a produs ascensiunea socială a etniei sub conducerea lui Nicolae Păun. Unul dintre marile sale merite este că a intuit încă de la începutul carierei politice, ceea ce le lipsea romilor la acel moment, dincolo de necesitățile materiale, o perspectivă comună, o strategie de viitor și resursă umană de calitate. Chiar dacă perfectibile, resursele la care au acces comunitățile de romi sunt numeroase, mediatori școlari și sanitari, locuri la liceu și facultate pentru elevii și studenții de etnie romă, inspectori școlari specializați pe problematica romă, olimpiade de limbă și literatură romanii sau concursuri de istorie și tradiții rome. Un număr de 33.000 de elevi și studenți învață la nivel oficial limba romanii în instituțiile românești de învățământ. Mai multe legi referitoare la minoritatea romă au fost adoptate în timpul mandatului de deputat al lui Nicolae Păun și ulterior cu sprijinul său. Vorbim astfel despre sărbătoarea etniei romilor din România și recunoașterea zilei de 8 aprilie la nivel oficial în țara noastră, prin legea 66/2006. De asemenea, data de 2 august a devenit ziua națională de comemorare a Holocaustului
Procesului împotriva romilor, Samuda Ripen, stabilită prin legea numărul 124/2020, în timpul mandatului ocupat de Daniel Vasile. Data de 20 februarie a fost declarată oficial ziua dezrobirii romilor din România prin legea numărul 28 din 11 martie 2021, în timpul mandatului ocupat de Cătălin Manea. Și nu doar atât, eforturile Partidei Romilor Pro Europa sunt mult mai ample. Campania lansată de Partida Romilor împreună împotriva rasismului a fost o ocazie de a transmite că, dincolo de culoarea pielii, oamenii sunt și trebuie să rămână egali în drepturi. Campania SOS Copiii Romi se desfășoară de 16 ani în România și are ca scop consilierea părinților și copiilor cu privire la parcursul lor educațional. Nicolae Păun a premiat de-a lungul timpului copii și tineri cu talente deosebite, dar fără posibilități materiale, bucurându-i și sprijinindu-i să continue pe același drum. Campania națională Vrem Respect, urmată apoi de campania umanitară Solidaritate 2020, inițiate de președintele Nicolae Păun, au fost alte două momente cheie ale ultimilor ani. Pentru noi, prioritatea numărul zero este să fim atenți la comunitățile de romi, să vedem ce se întâmplă acolo, să vedem cum putem să le venim în sprijin, ce putem face alături de autorități. Campania Asumă-ți identitatea, pe care Partida Romilor a purtat-o luni de zile în comunitățile din țară, a fost un alt proiect la care și emisiunea noastră a luat parte. Cu acest prilej, în vara lui 2022, a avut loc în Parcul Sebastian, la inițiativa lui Nicolae Păun, un concert de excepție, prezente fiind nume mari precum Connector, Diana Matei și Taraful Cleante, trupa Mahala Rai Banda, Nicol Cristiana și legendara trupă Gypsy Kings. Ziua Internațională a Romilor este sărbătorită anual de comunitatea internațională în cinstea recunoașterii culturii, istoriei și drepturilor milioanelor de romi din toată lumea, dar și pentru a atrage atenția asupra provocărilor cu care se confruntă comunitățile de romi din Europa și de pretutindeni: discriminare, sărăcie ori inechitate. Inițiativa privind marcarea Zilei Internaționale a Romilor a apărut în 1971, cu prilejul primului congres internațional al romilor de pretutindeni, care a avut loc la Londra. Tot în 1971 au fost adoptate simbolurile etniei rome: roata cu spițe, imnul internațional al romilor Ghelem Ghelem și steagul internațional al romilor. Steagul are jumătatea de jos verde, simbol al câmpurilor înverzite, și jumătatea de sus albastră, simbol al cerului senin. La mijlocul steagului este o roată, care simbolizează soarta și nomadismul tradițional în relație cu spațiul originar al Indiei. În România, data de 8 aprilie a devenit zi oficială în anul 2006, grație deputatului Nicolae Păun. Legea 66/2006 prevede celebrarea în data de 8 aprilie a fiecărui an a sărbătorii etniei romilor din România, precum și implicarea autorităților administrației publice centrale și locale în organizarea de manifestări publice și a unor acțiuni social-culturale dedicate acestei zile. Primul moment de acest fel a fost chiar în anul 2006, la scurt timp după adoptarea legii. Nicolae Păun, inițiatorul acestor prevederi în Parlamentul României, a fost cel care a organizat un concert grandios chiar în Piața Constituției din București. Atunci au urcat pe scenă nume mari din industria muzicală românească, precum Andra, Pepe, Connector, Andreea Bănică, Viorica și Ioniță din Clejani și mulți alții. Trebuie să amintim rolul pe care îl joacă emisiunea Din Viața Romilor în procesul de afirmare a identității rome. În urmă cu 18 ani, Nicolae Păun a încurajat formarea unei echipe de jurnaliști, punând astfel bazele redacției noastre. Astăzi ne mândrim cu un produs media televizat dedicat minorității rome, primul de acest fel din țara noastră, prin intermediul căruia am reușit creșterea gradului de vizibilitate și empatia față de o minoritate națională cu rădăcini istorice.
În 2012, echipa emisiunii noastre a marcat data de 8 aprilie printr-un spectacol care a intrat în istoria televiziunii din România. Ziua cea mai lungă a fost ediția eveniment pe care emisiunea noastră, intitulată pe atunci Caravana Romilor, a lansat-o ca o provocare pentru public, dar mai cu seamă pentru artiștii care au performat. 229.000 de telespectatori au urmărit un show live de zile mari, timp de peste 12 ore. Ziua cea mai lungă a început la ora 12 și s-a încheiat după miezul nopții. În ediția maraton au participat formații și soliști din toată țara, printre care Diana Matei și Taraful Cleante, regretatul Nelu Ploieșteanu, Mahala Raibanda sau Gypsy Casual. Thank you.
iagăda mea face cercei. Iagăda, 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 da, țiganca mea face cercei și câștigă mii de lei. Aoleu, țiganca mea, țiganca mea face cercei și câștigă mii de lei. Aoleu, țiganca mea, țiganca mea, așa mea, așa ta, așa cui o vrea și-o mai putea și cine-o vrea. Țiganca mea face ceaoane, iagăda, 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 da. Țiganca mea face ceaoane și câștigă milioane. Aoleu, țiganca mea, țiganca mea vinde baltoane și câștigă milioane. Aoleu, țiganca mea, țiganca mea, țiganca ta, și-a cui eu vrea, ce mai putea. Care ai bani, măi, degeaba îți faci dușmani, măi. Când trăiești să fii om bun, măi, că doar faptele rămâne, măi. Ați văzut reci și împărați, că nici ei n-au fost iertați, chiar fi fost să facă plată. N-ar fi murit niciodată, măi. Ați văzut reci și împărați, că nici ei n-au fost iertați, de-ar fi fost să facă plată. N-ar fi murit niciodată. Așadar, la mulți ani tuturor romilor din România și nu numai. Milioanele de romi din întreaga lume ne îmbogățesc cultural prin frumusețea tradițiilor, a limbii și a talentelor artistice. La mulți ani romilor de pretutindeni. Budberșa Angle. Vreau să urez tuturor romilor de pretutindeni un sincer și un călduros la mulți ani. La mulți ani, oriunde v-ați afla. Vă pupă, Jean! O expoziție inedită a deschis la Palatul Parlamentului din București seria de manifestări dedicate anul acesta Zilei Internaționale a Romilor. În foaierul Senatului României au fost expuse articole vestimentare, bijuterii handmade, vase din cupru făcute de meșteșugarii romi, cărți și reprezentări biografice ale personalităților rome. La eveniment au fost prezenți deputatul minorității rome Cătălin Manea, Alina Gorghiu, președintele interimar al Senatului, oameni politici, secretari de stat, diplomați, reprezentanți ai instituțiilor de cultură, artiști și meșteșugari romi. Evenimentul a fost un bun prilej pentru a aminti de existența greu încercată a romilor din România, dar și de contribuția pe care romii au avut-o la dezvoltarea statului român. De altfel, manifestările prilejuite de celebrarea Zilei Internaționale a Romilor au rolul de a face cunoscute, în special în rândul noilor generații, problemele cu care se confruntă minoritatea romă și de a încuraja inițiativele menite să apere drepturile etniei și să promoveze istoria, cultura și identitatea romilor. Un pas important pe care l-a făcut statul român este acela legat de recunoașterea acestei zile internaționale a romilor în anul 2006 de către Parlamentul României ca fiind sărbătoarea etniei romilor din România. Aș vrea să vă spun și să mulțumesc în același timp în numele minorității rome statului român
pentru deschiderea pe care a avut-o și o are în continuare față de minoritatea romă, față de minoritățile naționale în general. Nu ar trebui să uităm că România este un model pentru marea majoritate a țărilor de pe Mapamond în ceea ce privește protecția minorităților naționale. Pe circuitul legislativ, și vreau să-i mulțumesc doamnei Alina Gorghiu, președintele Senatului României, pe circuitul legislativ se află în prezent un proiect de lege pe care l-am inițiat alături de mai mulți colegi deputați și senatori, care vizează înființarea Muzeului de Istorie și Cultură a Romilor. Spun eu un deziderat pe care ni l-am propus încă din anul 1990. Iată că au trecut aproape 33 de ani, dar niciodată nu e prea târziu și eu cred că înființarea acestui Muzeu de Istorie și Cultură al Romilor ar putea reprezenta mai curând o reparație simbolică față de minoritatea romă, dar și o datorie morală a întregii clase politice față de această minoritate. Vă mulțumesc frumos și la mulți ani tuturor romilor. Felicitări, Zita Moldovan, felicitări tuturor pentru organizare și mulțumesc, doamna președinte. Un element aparte al expoziției îl constituie ținutele create de actrița Zita Moldovan, articole vestimentare din colecția Loli, care îmbină motivele tradiționale romanii cu stilul modern, extrem de apreciate de participanți. Cu ocazia deschiderii acestei expoziții, un eveniment care marchează Ziua Națională Internațională a Romilor, vă rog să-mi permite să-i mulțumesc, o văd acolo, Zitei Moldovan, hai lângă mine să te vadă lumea, chiar dacă o să vorbești după. Haideți să o aplaudăm pe Zita, îi mulțumesc de prezență încă o dată, mersi Zita. Pentru colecția de haine romanii pe care aveți ocazia să o vedeți acolo, e și ținuta mea de astăzi, să știți, îi mulțumesc pentru inspirație, îi mulțumesc pentru creații. A fost un gest mic prin care onorăm cultura romanii, dar în același timp dați-mi voie ca de la femeie la femeie să o felicit pentru activitatea feministă și antirasistă, pentru Giuvilpen, am zis bine? Da. În limba romanii înseamnă feminism, este prima companie de teatru independent feminist rom din România și pentru toate emisiunile și lucrurile frumoase pe care a reușit să le facă în acest timp. Pentru mine este o onoare că Senatul astăzi are ocazia ca timp de o săptămână să găzduiască și să sărbătorească cultura, tradițiile, istoria și drepturile în același timp pentru milioanele de romi din România și din întreaga lume. Când spui România, spui și multe personalități care provin din rândul romilor, fie că ne referim la muzică, literatură, istorie și așa mai departe. Urez la mulți ani membrilor comunității rome. Mă bucur că domnul deputat Manea a amintit despre inițiativa sa legislativă. Mă bucur să avem în Senatul României acest proiect. Vă promit că va fi adoptat foarte repede. Înființarea unui muzeu al istoriei și culturii rome este un proiect prioritar pentru un stat sănătos. De aceea vă asigur de tot suportul meu, al colegilor mei din Senat și sper să găsim și o locație cât se poate de repede după ce va fi adoptat, să avem și vizitatori, să onorăm o minoritate care merită aprecierea noastră. Sunt foarte bucuroasă că ocup acest spațiu atât de important aici în Senatul României. Într-adevăr, există expoziția Loli, sunt câteva piese din colecția mea. Loli înseamnă roșie în limba romanii și semnifică puterea, viața și rezistența romilor. Spun rezistența romilor pentru că noi romii am rezistat unei istorii dureroase, așa cum
mai puțin oameni știu. Mesajul pe care vreau să-l transmit este acela că noi romii ar trebui să fim mai vizibili în fiecare zi din an, nu doar atunci când se apropie ziua de 8 aprilie, Ziua Internațională a Romilor. E important ca autoritățile să se gândească la noi și la nevoile noastre în fiecare zi și nu doar atunci când există o zi oficială prin care noi sărbăm această zi și atunci toată lumea este interesată să vorbească cu romii, să le asculte problemele sau, așa cum știm, odată la 4 ani când vin alegerile, toate partidele politice sunt foarte sensibile la problemele romilor. Acesta este mesajul meu. Romii au nevoie de drepturi, au nevoie de acces la sănătate, au nevoie de acces la educație în fiecare zi. 8 aprilie să vă găsească sănătoși, fericiți, bucuroși și să avem noi romii acces cât mai mult la instituții, să avem acces la ceea ce ni se cuvine de fapt. Adică nu cerem nimic în plus decât drepturile care ni se cuvin. Te avem bachtale romale, but bărșa angle, odel te deltumen but bacht hai sastimos. Prin expunerea și aprecierea artiștilor și creațiilor rome, evenimentul a transmis un mesaj important privind necesitatea valorificării tradițiilor și culturii minorității rome. Cred că e un mesaj foarte puternic pe care îl putem da astăzi în acest sens. Iar în ceea ce mă privește din partea Institutului Cultural Român, vreau să mulțumesc tuturor creatorilor de etnie romă, tuturor celor care au contribuit și contribuie la cultura română, pentru că oferă o perspectivă largă asupra acesteia și că ne ajută, fiind atât în țară, dar și peste hotare, ambasadori ai României și ai culturii noastre. Vă asigur de faptul că porțile Institutului Cultural Român sunt deschise și că prezentăm cultura română în diversitatea ei, așa cum este firesc. La mulți ani și încă o dată felicitări pentru această inițiativă. În momentul în care ai o limbă, înseamnă că ai o identitate. În momentul în care ai o identitate, această identitate este construită pe cultură, este construită pe artă și așa mai departe. Dincolo de faptul că statul român a creat un context favorabil pentru promovarea identității romilor, eu cred că este cazul ca, începând de acum, măcar în al 12-lea ceas, romii să poată să se bată ei înșiși pentru a-și promova identitatea lor. Eu sunt convins că romii vor reuși să își ocupe locul pe care îl merită, nu numai în societatea noastră, ci la nivel global, și într-adevăr să aibă și ei un cuvânt de spus, atât cultural, social, de ce nu, la un moment dat chiar și politic. La mulți ani și mult succes! Răspunde, nu mai am. Dei mai cer un kilogram.
ascunde nu mai am. Vezi, drumețule de drum, că ce e mult nu e bun, măi. Nu-ți mai pierde cumva tu, că vreau să-ți văd umbletul. Ram ti di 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 da, ti di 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 da, ti di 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 da, ti di di da, ram ti di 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 da, ti di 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 da, ti di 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 da, ti di di da. Drum. La cârciuma cu doi tei te oprește, vrei, nu vrei, să vezi o cârciumăreasă tinerică și frumoasă. Să vezi o cârciumăreasă tinerică și frumoasă. Ram di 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 da, di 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 ram di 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 da, di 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 da. Ram di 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 da, di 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 ram di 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 da, di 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 da. Ram di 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 da, di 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 ram di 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 da. În săptămâna care precede Ziua Internațională a Romilor, sărbătorită și în România începând cu anul 2006, au avut loc o serie de evenimente culturale și educaționale. Dintre numeroasele acțiuni organizate de Partida Romilor Pro Europa, s-a remarcat cea de la Palatul Parlamentului, intitulată Împreună pentru România. La eveniment au participat zeci de elevi romi cu rezultate deosebite la învățătură, însoțiți de profesori și inspectorii școlari pentru minorități din județele cu rezultatele cele mai bune din țară. Un eveniment deosebit care se datorează în primul rând domnului deputat Cătălin Manea, un eveniment care se întâmplă alături de alte evenimente pentru minoritatea romă, e un eveniment important pentru că astăzi aici la Palatul Parlamentului peste 30 de copii romi care s-au remarcat în diferite domenii, vorbim de educație, de cultură, de sport, sunt premiați astăzi de conducerea Parlamentului României, elevi excelenți care nu sunt singuri, sunt sute mii de copii romi pe care poate nu-i cunoaștem în momentul de față. Este important pentru minoritatea romă faptul că ei sunt vizibili astăzi și pot fi modele pentru ceilalți copii din țară. Accesul copiilor rom la educație este important, cu atât mai mult cu cât numărul elevilor romi în sistem este destul de important. Spuneți-mi, vă rog, cu cine ați venit astăzi, pentru că știu că reprezentați județul Bihor. La nivelul județului Bihor sunt trei elevi, trei liceeni deosebiți, toți trei olimpici naționali, în limba română, dar și la alte discipline. Unul dintre ei are un volum de poezie bilingv care a fost lansat recent la Oradea, care a beneficiat de sprijinul Asociației Partida Romilor Pro Europa. În prima parte a evenimentului, elevii romi cu rezultate excepționale la învățătură au fost primiți în sala Spiru Haret a Parlamentului României, unde au fost întâmpinați de organizatorul evenimentului, Cătălin Manea, deputatul minorității rome, dar și de Varujan Bambucian, liderul grupului parlamentar al minorităților naționale. Foarte multe din meseriile care astăzi par promițătoare dispar. Mult mai repede decât aș fi crezut și eu. Eu mi-aduc aminte când spuneam acum 10 ani, atenție mare, nu vă mai faceți programatori pentru că meseria asta mai are cam 10-15 ani. Și am avut dreptate. De câteva luni este isterie în rândul comunității de programatori cu faptul că există deja soft de inteligență artificială care programează foarte ieftin și foarte repede. Și poate să țină locul unei echipe de 10-15 oameni. Le-am spus atunci că ce va conta vor fi alte meserii legate de partea asta de IT. Nu m-a crezut nimeni.
Și uite că am avut dreptate. La fel încep, culmea este că nu meseriile astea care țin de șaibă, de mătură, nu astea sunt atacate. Sunt atacate meseriile care presupun multă învățare. De exemplu, meseria mea. Eu sunt matematician. Este o meserie care este pe ducă, pentru că orice lucru bazat pe reguli, absolut orice fel de activitate umană bazată pe reguli, poate fi preluată de inteligența artificială. Și mai pe reguli decât e matematica, care are câteva reguli de deducție și un set de axiome de la care pleci, nu se poate. Meseria de contabil, la fel. Și de asta e foarte bine să vă gândiți când vă alegeți meseria la contextul ăsta în care suntem astăzi. Întâlnirea organizată în sala Spiru Haret s-a încheiat cu un micro-recital al elevei de clasa a 11-a, Ramina Tănasă. După ce elevii au primit încurajări din partea liderului grupului parlamentar al minorităților naționale, au putut vizita o parte a Parlamentului, inclusiv foaierul, unde a avut loc tot zilele acestea o expoziție a colegei noastre Zita Moldovan, apoi au fost primiți de președintele interimar al Senatului, Alina Gorghiu. Pentru mine, prezența dumneavoastră astăzi aici e onorantă, vă spun încă o dată și aș vrea să vă felicit pentru că înțeleg de la domnul deputat Manea că rezultatele copiilor la învățătură sunt de excepție. Nu știu cum reușiți, nu știu ce mâncați, nu știu ce citiți, dar trebuie să-mi spuneți care e rețeta învățatului bine. Aveți o rețetă? Perseverență. Vă mulțumesc mult că în calitatea dumneavoastră de președinte al Senatului, ați dat curs acestei întâlniri. Suntem în săptămâna în care marcăm o serie de evenimente cuprinse în Ziua Internațională a Romilor, Săptămâna Romilor. Aici, într-adevăr, am cei mai buni copii din țară, sunt copii care aparțin minorității rome, din mai mult de 10 județe din țară, cu rezultate notabile. Astăzi vom avea o masă rotundă cu tema Împreună pentru România și acest eveniment se va desfășura la sala Comisiei pentru Învățământ din Camera Deputaților. Vor participa mai mulți colegi deputați și senatori. Copiii noștri sunt însoțiți de către de către cadre didactice și inspectori. Avem foarte mulți inspectori pentru problemele romilor aici, mediatori școlari, părinți. Mă bucur că alături de noi să fie și un inspector școlar general. Este vorba de inspectorul școlar general de la Bistrița, care a dorit în mod special să însoțească un elev de etnie romă cu rezultate notabile. Alături de noi se află și reprezentanții organizației de tineret a Partidei Romilor, cărora le mulțumesc pentru prezență. E un lucru extraordinar când un parlamentar reușește să atragă sprijinul general, să facă această masă critică de colegi parlamentari, astfel încât un proiect atât de important cum este acest Muzeu al Istoriei și Culturii Romilor să devină realitate. Să știți că un muzeu nu se face peste noapte. Cea mai mare muncă este aceea de a face proiectul să prindă rădăcini. Din partea minorității rome, din partea mea și a Partidei Romilor în calitate de
reprezentant al minorității rome în Parlament, vă conferim această diplomă de excelență. Ținem așa. Mulțumesc mult de tot. Pentru mine înseamnă mult. Pentru contribuția la promovarea intensității. Invitații președintelui Senatului au fost la rândul lor onorați de vizita făcută, au făcut fotografii și au primit premii din partea Alinei Gorghiu. Primele impresii sunt legate de elevi. Este foarte important, pe lângă faptul că contează această zi pentru minoritatea romă, este foarte important să-i validăm pe ei, pe elevii noștri, cei care de două ori luptă în sistemul de învățământ, nu pentru afirmare, ci pentru încrederea în sine, pentru a le crește stima de sine. Și totodată să-i validăm, mai ales în fața oamenilor precum domnul deputat Manea Cătălin, pe care cu siguranță îl vor lua ca model și să vadă că toată truda pe care o depun de-a lungul anilor de școală nu este în zadar și că pot ajunge undeva. Aici, astăzi, vor demonstra că visele pot deveni realitate. Ca și adulții prezenți la eveniment, elevii au resimțit emoție în cadrul întâlnirilor cu deputații și senatorii care au participat, lucru explicat și de inspectorul școlar pentru minorități din județul Bacău. Ne bucurăm din suflet ca reprezentanți ai etniei romilor din plan local. Sunt inspector școlar pentru minorități în cadrul Inspectoratului Școlar Județean Brăila și am venit astăzi cu 4 elevi de liceu, clasa 10-a și a 11-a, pentru că am considerat că ei sunt viitorul nostru și e nevoie de aripa tânără, să spun așa, pentru a le influența ceea ce noi, sau le da mai departe ceea ce noi am făcut de vreo 20 ceva de ani. Chiar dacă elevii noștri de la Brăila, să știți, unul dintre ei e olimpic la concursul de istoria și tradițiile romilor, cei 3 elevi sunt elevi ai liceului pedagogic, clase de învățători educatori și o fetiță de la liceul de arte, clasă de canto. Aceștia participă tot timpul la toate activitățile organizate pe plan local de asociația noastră, Partida Romilor Pro Europa. Și am considerat că merită să fie aici, printre cei mai buni elevi din țară și ne bucurăm din suflet. Pentru asta mulțumim domnului deputat în primul rând, dar și domnului președinte al Partidei Romilor, Nicolae Păun, care a văzut această activitate ca de bun augur, ca pe o promovare a tineretului nostru. Așezați în fotoliile membrilor Comisiei pentru Învățământ din Camera Deputaților, copiii au urmărit cu mare interes alocuțiunile parlamentarilor prezenți la prezidiu. În primul rând vreau să urez la mulți ani minorității rome din țara noastră și în egală măsură să felicit reprezentantul minorității rome în Parlamentul României, pe domnul deputat Cătălin Manea, pentru întreaga sa activitate și implicare în a încuraja pe copii, în a încuraja autoritățile, că educația reprezintă cheia succesului pentru orice persoană, orice cetățean până la urmă din țara noastră, dar în special pentru minoritatea romă. Îl felicit și pentru faptul că astăzi a invitat aici în plenul Comisiei pentru Învățământ a Camerei Deputaților elevi de etnie romă, elevi care sunt de excepție pentru rezultatele pe care le-au obținut la învățătură, disciplină, dar și la concursuri și olimpiade școlare. Cred eu că promovarea acestor elevi și a dascălilor, dar și a părinților care i-au încurajat să vină spre școală, deci promovarea acestora reprezintă un element foarte important pentru schimbarea mentalității și pentru a nu mai judeca. Și de asemenea, exemplele negative, puține, care există în orice domeniu de activitate, nu trebuie să caracterizeze o minoritate sau o comunitate în ansamblu. 17 ani de când se sărbătorește Ziua Internațională a Romilor și în România, spuneți-mi ce progrese am făcut la acest capitol. Eu spun că am înaintat. Progrese am făcut, pentru că dacă am spune că nu am făcut niciun fel de progres, înseamnă că suntem nerecunoscători față de statul român, față de instituțiile statului român. Sigur că se puteau face progrese mult mai vizibile. Sigur că situația romilor din comunitățile de rome ar fi putut fi alta în prezent dacă s-ar fi intervenit punctual atât la nivelul administrației publice locale, cât mai cu seamă la nivelul guvernului României. Dar asta nu înseamnă
că cel puțin de acum înainte nu este nevoie ca Guvernul României să aibă o nouă abordare, o nouă viziune în ceea ce privește minoritatea romă și dezvoltarea comunităților de rom din România. Asta nu înseamnă că întreaga clasă politică nu ar trebui să împărtășească o nouă viziune pentru o dezvoltare echitabilă a comunităților de romi. Concluzia evenimentului derulat la Palatul Parlamentului este una singură, împreună pentru România. Fiecare an, pe data de 8 aprilie, sărbătorim ziua noastră, Ziua Internațională a Romilor de Pretutindeni. Cu această ocazie, Mahala Raimanda vă urează la mulți ani, sănătate și mult noroc. Put bărșa în romale, baht, ai sa stipe! Cu povestea noastră din cântecul acesta minunat, vechi și frumos de dragoste. Ia-uzi, lele, ori n-auzi, leliță-o fa, ori n-ai gură să răspunzi, leliță-o fa. Eu te-aud, neică, prea bine, leliță-o fa. Eu te aud, neică, prea bine, leliță-o fa, dar nu pot să vin la tine, leliță-o fa. Să-mi dreapta către mine,
15 aprilie, realizatoarea emisiunii Din Viața Romilor, Monica Cornea, împreună cu Nicolae Păun, președintele Asociației Partida Romilor Pro Europa, dau cărțile pe față și dezbat obiectiv actualitatea din viața romilor. Facem o trecere în revistă a evenimentelor din ultima lună și dezbatem subiectele momentului privitoare la minoritatea romă. Discutăm despre cum sunt tratați romii în campaniile electorale, dar și despre ce promisiuni sunt îndeplinite ori uitate de către aleși după ziua votului. De asemenea, Nicolae Păun prezintă cu transparență cum anume sunt cheltuiți banii în cadrul Partidei Romilor și răspunde argumentat tuturor celor care aduc critici dure organizației reprezentative a minorității rome din Parlamentul României. Luând 500.000 de romi cu 5 milioane de euro pe an, înseamnă o repartizare de 10 euro per cap de cetățean român, de etnie romă, într-un an de zile. Nu în ultimul rând, pentru că ne aflăm înaintea marii sărbători a Învierii Domnului, Nicolae Păun vorbește cu sufletul deschis despre valoarea și forța credinței pentru membrii comunităților de romi. Eu am crescut într-o familie care credința în primul și în primul rând era pe locul întâi. Urmăriți-ne așadar în fiecare sâmbătă de la ora 10 pe Național TV. La Din Viața Romilor, edițiile speciale te surprind întotdeauna. La mulți ani tuturor persoanelor de etnie romă, atât din țară cât și de peste hotare. Prin celebrarea la nivel mondial a zilei de 8 aprilie, suntem mai aproape unul de celălalt, având cu toții un obiectiv comun, acela de a prețui valorile noastre comune și de a ne bucura de cultura pe care am moștenit-o de la predecesorii noștri. Vrem să împărtășim din valorile noastre cu ceilalți și să arătăm lumii întregi că istoria noastră nu trebuie uitată, iar cultura pe care o avem nu trebuie să se piardă. Vrem să ne facem auziți, astăzi, mai mult decât oricând. Vrem să fim înțeleși și apreciați. Ziua Internațională a Romilor este un prilej excelent pentru a ne afirma și pentru a arăta lumii că uniți suntem mai puternici. La mulți ani romilor de pretutindeni, multă sănătate și voie bună, alături de familie, prieteni și de toți cei dragi vouă! Pagina cu pagina, pa, pa.
să te iert acum ar fi târziu. Tot răul care l-ai făcut cândva se va întoarce asupra ta. Ce-a fost în mintea ta nu poți să știu. Și să te iert acum ar fi târziu. Tot răul care l-ai făcut cândva se va întoarce asupra ta. Filiala Asociației Partida Romilor Pro Europa Sector 5 a deschis un nou sediu în mijlocul comunității de romi din Ferentari. La eveniment a fost prezent și Nicolae Păun, președintele Partidei Romilor. De la întâlnire nu au lipsit nici liderii comunității de aici. Scopul evenimentului a fost acela de a aduce la masa discuțiilor cetățenii sectorului 5 pentru a expune problemele stringente cu care aceștia se confruntă zi de zi. Astăzi s-a dorit a se centraliza ființarea noului sediu din strada Iacob Andrei, numărul 3, sub conducerea prim vicepreședintelui sucursalei sector 5, domnul Ene Florin. Cum se va reflecta deschiderea acestui nou sediu în buna desfășurare a activităților din cadrul organizației de femei pe care o coordonați? În primul rând, prin faptul că noul sediu se află chiar în mijlocul comunității rome a sectorului 5, iar identificarea problemelor este un punct primordial pentru noi, cu care femeile rome se confruntă. Vom veni în sprijinul acestora și în medierea în problemelor în raport cu autoritățile locale, și anume atât pe probleme sociale, educaționale, cât și de sănătate. Cei care au probleme pot veni și la sediu, astfel încât să creați o legătură directă? Sigur, de asta am și deschis acest sediu în mijlocul comunității, să vină, să-i ajutăm, să putem să mergem cu ei, cei care n-au buletine, n-au certificat de naștere, să putem să-i ajutăm să mergem cu ei la primărie sau oriunde este nevoie. Să ajutăm venia romă să fie cât mai bine pentru societatea în care trăim și tot ceea ce vrem să facem, să fim cât mai convingători. Reprezintă practic puntea de legătură dintre romi și instituțiile publice ca să reușim să ajutăm pe romi să își rezolve diferitele probleme care le au. Pentru asta ne-am implicat și am reușit să deschidem în mijlocul lor aici, în comunitatea lor, un sediu de genul ăsta. Am înțeles că deja aveți un număr considerabil de membri care au aderat la această nouă filială. Câți membri aveți?
Până în acest moment avem înscrise 700 de persoane, iar membrii care vor fi astăzi prezenți vor fi însoțiți de alți doritori care vor să știe mai multe lucruri despre calitatea de membru pe care o pot dobândi. Persoana care este interesată să obțină calitatea de membru trebuie să aibă peste 18 ani, trebuie să respecte statutul asociației și să-l ia la cunoștință, trebuie să completeze o adeziune care ulterior va fi validată de către Consiliul Director al sectorului. Organizația de tineret a Partidei Romilor a fost de asemenea prezentă la inaugurarea sediului. Tinerii conștientizează tot mai mult necesitatea implicării în problemele pe care le întâmpină comunitățile de romi și înțeleg importanța asumării identităților etnice. Mai mult decât atât, îi inspiră și pe alți tineri să iasă în față și să-și revendice drepturile, acesta fiind primul pas pentru a-și putea construi un viitor mai bun. De obicei, organizația de tineret este interesată și de acțiunile organizației de seniori, pentru că în speță avem aceleași obiectivuri și scopuri, acelea de a promova etnia, de a promova cultura, tradițiile și obiceiurile rome și de a îmbunătăți imaginea romilor în spațiul public. Încercăm să menținem o relație cât mai strânsă cu tinerii sectorului 5, fiind cel mai numeros număr de romi aici în sectorul 5 și îi așteptăm cu drag la acțiuni și activități împreună. Și sperăm să menținem o relație cât mai strânsă spre beneficiul comunității. Este foarte important că există această organizație de tineret. Încercăm să rezolvăm problemele ca și cum ar fi ale noastre, să menținem o relație foarte strânsă cu tinerii, pentru că au nevoie de un exemplu și de niște oameni care să comunice mult mai ușor. Contează foarte mult să ne facem cunoscuți în rândul comunității noastre, pentru că de mult timp în urmă, să zic așa, mulți n-au știut de noi. Și iată că acum sunt foarte fericiți și foarte, din toate punctele de vedere, sunt foarte bucuroși că iau parte la evenimentele noastre și mai ales că noi prezentăm tradițiile și obiceiurile noastre. Cei prezenți la deschiderea noii filiale au avut parte de multe surprize, printre care și un program artistic pregătit de elevii școlii gimnaziale numărul 2 din Ferentari. Pentru că au promovat tradițiile și obiceiurile rome prin muzică și dans, copiii au fost premiați cu dulciuri și rechizite. La finalul întâlnirii, locuitorii sectorului 5 și-au arătat recunoștința pentru acțiunile Partidei Romilor, asociație care luptă de ani buni în beneficiul romilor din țară. Nu sunt sprijiniți de niciun fel și atunci noi căutăm să-i ajutăm, să-i ducem, să facem niște programe care să-i ajute să meargă la doctor, să facă niște analize, să pot fi oameni, să treacă de orice problemă pe care o are și pe care o întâmpină în viața ori de zi cu zi. Totul trebuie să bazeze pe educație. Educația, dacă un copil pleacă format de la o vârstă de 5 ani, de 6 ani, atunci și când va fi mare, va ști ce înseamnă o educație, un respect, un bun simț, da? Și școala, școala, școala trebuie să ne bazăm, să ne axăm foarte mult pe școală, da? Pentru a ne duce copiii la școală, pentru a ne ajuta și a-mi face totul pentru copiii noștri, pentru că ei sunt viitorul nostru. O surpriză foarte frumoasă, cadouri, muzică. Ce surprize v-au pregătit cei de la Partida Romilor? Multe surprize, multe, multe, multe. Foarte frumos, a fost copii care au dansat, care au cântat, s-au distrat. Au pregătit și niște pachetele pentru copii, dumneavoastră? Copii, da, pentru copii, da. O bucurie, cât un pachetel pentru fiecare copil. Okay.
Alții negri și căprui fură inima oricui. Au furat-o și pe a mea și mi-a stricat liniștea. Au furat-o și pe a mea și mi-a stricat liniștea. Ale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 , frumoase sunt fetele. Ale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 l
15 aprilie, realizatoarea emisiunii Din Viața Romilor, Monica Cornea, împreună cu Nicolae Păun, președintele Asociației Partida Romilor Pro Europa, dau cărțile pe față și dezbat obiectiv actualitatea din viața romilor. Facem o trecere în revistă a evenimentelor din ultima lună și dezbatem subiectele momentului privitoare la minoritatea romă. Discutăm despre cum sunt tratați romii în campaniile electorale, dar și despre ce promisiuni sunt îndeplinite ori uitate de către aleși după ziua votului. De asemenea, Nicolae Păun prezintă cu transparență cum anume sunt cheltuiți banii în cadrul Partidei Romilor și răspunde argumentat tuturor celor care aduc critici dure organizației reprezentative a minorității rome din Parlamentul României. Luând 500.000 de romi cu 5 milioane de euro pe an, înseamnă o repartizare de 10 euro per cap de cetățean român, de etnie romă, într-un an de zile. Nu în ultimul rând, pentru că ne aflăm înaintea marii sărbători a Învierii Domnului, Nicolae Păun vorbește cu sufletul deschis despre valoarea și forța credinței pentru membrii comunităților de romi. Eu am crescut într-o familie care credința în primul și în primul rând era pe locul întâi. Urmăriți-ne așadar în fiecare sâmbătă de la ora 10 pe Național TV. La Din Viața Romilor, edițiile speciale te surprind întotdeauna. Chibori, te-a vălesc e batalii, de vreo batalii. Dita mamă,
n-are cum să-ți lase semne. Jimmy, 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 samurai, să n-ai bani ca să mai. Jimmy, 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 samurai, să n-ai bani ca să mai. Să mai, să mai, să mai, să mai, să mai, să mai. Desafundă țigară, cum se duce noaptea rece, dar iubirea